Bine ai venit! În această lecție vom face a treia variantă a brâului bănățean. Este varianta folosită cel mai des atunci când obosești. Să faci 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, dansezi 10 minute de 1, 2, 3, obosești. Și atunci, în momentul în care obosești, poți să folosești versiunea asta. Iar pentru a o învăța, vom avea nevoie de numărătoarea corectă, adică 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dacă încă nu știi ce este această numărătoare și cum o poți folosi pentru a învăța ușor să dansezi, în secțiunea recomandări este un videoclip acolo care îți explică toate lucrurile astea. Deci dacă nu știi numărătoarea, mergi mai întâi acolo pentru a învăța baza, iar apoi îți va veni ușor să înveți pasul ăsta. Deci, ce avem noi de făcut? Avem de făcut două optimi. Ăsta este tot brâul, două optimi și începem cu stângul. Și avem așa, în loc să facem 1, 2, 3 cum făceam la pasul normal, o să facem 1, 2, adică 1, 2, stâng drept. Da? Încă o dată, stâng drept. Dreptul jos sau lângă, poți să-l pui și lângă, poți să-l pui și în aer. Contează mai puțin varianta pe care o alegi tu. Numai să facem 2 timpi, începând cu stângul lateral, iar dreptul poate să fie, ți-am zis, ori lângă, ori în față, ori în aer, cum vrei tu. După ce am făcut 2-ul, urmează 3-ul cu dreptul. Și la fel, în loc să facem 1, 2, 3 în partea dreaptă, o să facem tot 1, 2. Adică drept, stâng. Încă o dată. Hai să vedem. Și stâng, drept, drept, stâng. Aici îți recomand să-l ridici în aer pe stângul, pe 4, adică, ca să fluidizăm pasul și să vină mai ușor de avansat, pentru că vrem să ne deplasăm în partea dreaptă și te deplasezi mai ușor dacă îl duci în aer și apoi urmează să-l punem jos, decât dacă îl pui jos aici și apoi jos aici. Dar de ce mai ușor cu el în aer? Încă o dată. 3 și stâng, drept, drept, stâng. Încă o dată. 3 și stâng, drept, drept, stâng. Încă o dată. 3 și 1, 2, 3, 4. Încă o dată și 1, 2, 3, 4. Hai și puțin mai repede. 3 și 1, 2, 3, 4. Încă o dată și 1, 2, 3, 4. Încă o dată și 1, 2, 3, 4. Încă o dată și 1, 2, 3, 4. Acum, o să-l punem pe stângul jos și facem 5, urmează dreptul. Și ultimul exercițiu pe care îl facem în acest curs este să facem toate variantele pe muzică și să trecem dintr-o variantă în cealaltă. Ca să faci trecerea dintr-o variantă în cealaltă, trebuie să le știi foarte bine pe toate. Asigură-te mai întâi că le știi foarte bine pe toate și în momentul în care le știi, poți să le combini cum vrei tu. La ce mă refer? Vreau să zic că poți să faci pasul original din prima lecție cu al doilea pas din a doua lecție, cu a treia variantă din a treia lecție sau a patra variantă cu vârful jos, după care iar a doua variantă, iar prima, le combini cum vrei tu. Asta vom face acum pe muzică și o să spun așa, 1, 2, 3 și 4. 1, prima variantă originală, da, pe loc. 2, a doua variantă în care 1, 2, 3, 1, 2, 3 ne deplasăm în dreapta. A treia variantă cu pasul în aer și a patra variantă cu pasul jos. Deci când spun prima, a doua, a treia sau a patra, asta înseamnă. Ok, muzică. Începem cu prima variantă. 5, 6, 7 și... A doua. Tot prima. A treia. A patra.